și poate se va face o cercetare, însă în cazul ăsta trebuie să fii dumneata pregătit să participi la această investigație, să dai amănunte, să dai nume și așa mai departe. Jag som socialarbetare, jag är inte polis, tror att det är väldigt svårt. Men det är du som bestämmer om du vill vara med i en polisutredning. Det är inte jag och det är inte Bienvenido. Dânsa nu este de la poliție, ea este de la Autoritatea Serviciilor Sociale. Întrebarea este dacă ești dumneata pregătit să ai de-a face cu poliția, să... Nu sunt pregătit pentru așa ceva și n-am avut dificultăți aici cu poliția niciodată. În această țară eu n-am avut dificultăți cu poliția. În România, da, aici. Da, întrebarea este dacă ești pregătit să ai de-a face cu poliția pentru a trece prin această cercetare a lucrurilor care ți s-au întâmplat. Dar nu poate să le rezolve din cauza că ei sunt plecați în România, e dispărut. Și eu să spui caze, poate nu mă crede. Body language, det först, han säger han är inte beredd att ha att göra med polisen. Han har inte haft med polisen att göra någonsin bara i Rumänien. Och att ge uppgifter om de här brottslingarna är han mycket tveksam att det skulle kunna göras. De är inte längre här, de har försvunnit härifrån, de är där och så vidare. Han är inte beredd. Jag vill prata. Jag förstår dig. Du behöver inte just nu bestämma någonting. Du kan tänka över. Du behöver kanske ändå att tänka den här och säga och bearbeta den här informationen. Du behöver inte säga just nu jag vill och jag vill inte. Du får rätt att tänka mer. Ok? Dânsul spune că după ce am tradus doamnei Larsson acest răspuns,